Bună ziua! Astăzi o să facem o husă dintr-un balon pentru telefon. Așa că o să avem nevoie de un balon și un telefon. Primul pas este să umflați balonul. Balonul se umflă în atât de mare ca să îl explic eu după. Trebuie să umflați balonul suficient ca să intre balonul. Cât de mare este telefonul, atâta trebuie să umflați balonul. Așa. Vedeți că este un pic deranjat și tot. Dar se aranjează. Este un pic deranjat și tot, dar se deranjează în realitate. Se face. Doar trebuie să luați din părți și să încercați să scoateți un pic. Și aceasta este husa mea de telefon. Este albastră și așa. Asta vă zic să nu tăiați. Asta puteți să folosiți, de exemplu, pentru dacă când vorbești la telefon să mai ții așa, să te joci cu ea sau ceva. Nu, să te joci. Într-un fel, știți? Mersi pentru viziune. Abonați-vă la mine, dați un like și un subscribe. La revedere!